Now, I wanted to spend, this will be a shorter session, but I wanted to spend time in two texts thinking more about this speaking from the heart. Va fi o sesiune mai scurtă, dar vreau să petrecem timp în două texte, să discutăm despre această vorbire din inimă. And I want to first acknowledge one of our elders, our pastor, Steve Vaughn. Și vreau în primul rând să dau credit unui din pastorii noștri, Steve. He put together a lot of this session for me. Pentru că el a compilat multe din această sesiune pentru mine. Turn to Matthew chapter 12. Întoarceți cu noi la Matei, capitolul 12, verses 33 to 38. 33 la 38. In two different Gospels, Jesus clearly talks about our speaking from our hearts. În două evanghelii, Iisus vorbește în mod clar despre a vorbi din inimă. Let's look at Matthew 12, verses 33 to 38. Haideți să ne uităm la Matei 12, 33 la 38. Ori faceți pomul bun și roadele lui bune, ori faceți pomul stricat și roadele lui stricate. Căci pomul este recunoscut după roadele lui. Pui de vipere, cum ați putea voi să spuneți lucruri bune când voi sunteți răi? Căci din belșugul inimii vorbește gura. Omul bun scoate lucruri bune din vesteria bună a inimii lui, dar omul rău scoate lucruri rele din vesteria rea a inimii lui. Vă spun că în ziua judecății oamenii vor da socoteală pentru orice cuvânt nefolositor pe care l-au rostit. Căci din cuvintele tale vei fi achitat și din cuvintele tale vei fi condamnat. Atunci unii dintre cărturași și dintre farisei au zis: Învățătorule, vrem să vedem un semn de la tine. Verse 38, the scribes and the Pharisees spoke from the heart. Și versetul 38 ne descrie cum fariseii au vorbit din inimă. Now, first is consider just a summary of these verses. În primul rând, haideți să ne uităm la un sumar al acestor versete. Remember that Jesus is speaking to very religious but unbelieving people. Aduceți aminte că Iisus vorbește cu niște persoane foarte religioase, dar necredincioase. And he says, first we are known by our fruit. Și el spune în primul rând că noi suntem cunoscuți după roadele noastre. So good fruit comes from a good tree. Roade bune vin dintr-un pom bun. And bad fruit comes from a bad tree. Și fructe rele vin dintr-un pom rău. Cannot be both. Nu se poate să fie ambele. And then he says, your heart determines what you say. Și apoi spune că inima ta dictează ce vei spune. Your words are fashioned or are shaped by the treasure in your heart. Și cuvintele pe care le spui sunt modelate după comorile din inima ta. A good person produces good things from the good treasure in their heart. O persoană bună produce lucruri bune din comorile bune din inima lui. And the evil person produces evil words out of the evil treasure in his heart. Și o persoană rea va produce cuvinte rele din răul din inima lui. Now remember, when Jesus says these things, he's not talking to believers. Și aduceți-vă aminte atunci când Iisus spune lucrurile astea că El nu vorbește cu credincioși. Now Matthew is writing this to believers. Acum Matei scrie lucrurile astea pentru credincioși. But Jesus is speaking to the Pharisees. Dar Iisus vorbește cu farisei. All right? The Pharisees were the religious conservative of Jesus' day. Fariseii erau conservatorii religioși din zilele acelea a Domnului Iisus. They were religious and legalistic. Erau religioși și erau legaliști. But because they rejected Jesus as Messiah, they were unbelievers. They were not saved in the sense that we would think of. Dar pentru că ei l-au respins pe Iisus ca Mesia, ei nu erau spirituali, nu au fost mântuiți în sensul nostru. So they were evil. Deci erau răi. Their hearts were full of evil. Inima lor era plină de rău. They loved and craved what was evil. Ei iubeau și doreau ceea ce este rău. And they were hypocrites for trying to say what was good while their hearts were full of what was evil. Și erau ipocriți pentru că încercau să spună ceea ce era corect în timp ce inima lor era plină de rău.
But they were ultimately rejecting the Lord Jesus. Dar în mod final ei l-au respins pe Domnul Isus. And they would eventually face damnation and judgment. Și în cele din urmă vor da față în față cu judecata și condamnarea. Now Jesus calls them, in the English, it's a brood of vipers. You're a snake pit. Și Isus îi numește pui de vipere. Now, he does this to connect them to who? Și face lucrul ăsta ca să îi conecteze pe ei cu, Right? Connects it back to the serpent in the garden. să-i conecteze cu șarpele din grădină. So Jesus, when this happened, Jesus is talking to Pharisees. Când lucrul ăsta se întâmplă, Isus vorbea cu fariseii. Okay? Now, the disciples are standing around, aren't they? Acum, ucenicii stăteau în jur, nu-i așa? When Jesus confronted the Pharisees, the disciples are there. Când Isus i-a So confruntat pe what do they farisei, hear? ucenicii erau în jur. Și ce auzeau ei? Well, they hear Jesus saying that a true tree is either good or bad, but not both. Ei auzeau că un pom este fie bun, fie rău, dar nu poate să fie ambele. And Jesus is clearly saying at some level, these religious but unbelieving people are a bad tree, but by implication, you're a good tree. Și Isus spunea în cele din urmă că oamenii aceștia religioși, dar rei, sunt un pom rău, dar voi, prin implicație, sunteți un pom bun. These bad trees are bearing bad fruit. Pomii ăștia răi aduc roade rele. But the disciples hear Jesus to be saying, but you are supposed to bear good fruit. Dar Because you're a good tree. ucenicii îl aud pe Isus ca spunând despre ei, voi ar trebui să aduceți roade bune pentru că sunteți un pom bun. The Pharisees were hypocrites because they tried to speak good when it was clear their intent was to confront Christ, was to reject Christ. I'm sorry. Și fariseii erau ipocriți pentru că ei încercau să spună lucruri bune, în timp ce intenția lor era în mod clar să respingă pe Hristos. Now the disciples hear Jesus to be saying that your words are based on what comes out of your heart. Ucenicii l-aud pe Iisus spunând că cuvintele tale se bazează pe ceea ce provine din inima ta. And your words are based on the treasure in your heart, what you value, what you truly want. Cuvintele tale se bazează pe comoara din inima ta, pe ceea ce prețuiești, pe ceea ce vrei cu adevărat. And your words are going to reveal what kind of tree you truly are. Și cuvintele tale vor da pe față ce fel de pom ești cu adevărat. So words are important. Așa că cuvintele sunt importante. Now, because Jesus is talking to unbelievers, they will be judged by every idle word they say. Acum, pentru că Iisus vorbea necredincioșilor, ei vor fi judecați pentru orice cuvânt nefolositor pe care l-au spus. An unbeliever's words will ultimately condemn them. Și cuvintele celor necredincioși în cele din urmă vor That's what the condamna. disciples hear, right? Asta aud Now- ucenicii. We're sort of making an expositional journey around, right? A long journey around. Facem o călătorie mai lungă în jurul temei. Right? There's what Jesus said Aici ce a spus and Iisus the people around him. și oamenii din jurul lui. There's the disciples who hear it, Acolo sunt ucenicii care îl aud. okay? And so that's what happened back then. Și asta e ce s-a întâmplat atunci. But then Matthew is writing this. Dar apoi Matei scrie lucrurile astea. Matthew is writing this after the resurrection. Și Matei scrie lucrurile astea după înviere. Probably about 12 years after the resurrection. Probabil cu 12 ani mai târziu. So Matthew is writing it to the church. Și Matei scrie lucrurile astea pentru biserică. So he is saying the same thing about religious but unbelieving people that Jesus is. Și el You get spune that? același lucru despre oameni religioși, dar necredincioși, pe care, la fel cum spunea Iisus despre farisei. What we sometimes want to do is we want to take what Jesus said to the Pharisees as though Jesus is saying the very same thing to us. Și noi uneori vrem să luăm lucrurile astea pe care Iisus le spune fariseilor, ca și cum aceleași lucruri Iisus ne le-ar spune nouă.
But he's not talking directly to us, is he? Dar el nu vorbește în mod direct cu noi, Unless you're nu-i a așa? Pharisee. If you're religious but not believing, then Jesus is talking to you. Cu excepția cazului în care ești un fariseu, ești religios, dar necredincios, atunci Dumnezeu îți vorbește direct. This means we need to be very careful when we say as Christians that we will be judged by every idle word we speak. Așa că trebuie not să fim talking foarte to atenți Christians. ca și credincioși atunci când spunem că noi vom fi judecați după orice cuvânt nefolositor pe care l-am spus, pentru că Iisus nu He's vorbea talking to credincioșilor. unbelievers. El vorbea necredincioșilor. All right? So we need to be careful that we don't drag this straight across and apply it directly to us as though Jesus were talking to us about us. He's Așa că not. trebuie să fim atenți, să nu cumva să tragem lucrul ăsta direct, să le aplicăm nouă, ca și cum Iisus ne-a vorbit nouă, pentru că nu face lucrul We are ăsta. not bad trees. Noi nu suntem pomi răi We will not be justified by what we say. și noi nu vom fi How justificați are prin we ceea ce justified? spunem. Noi cum suntem justificați? We are justified by what God says. Noi suntem justificați, He îndreptățiți declares us prin righteous. ceea ce Dumnezeu spune, prin faptul că Okay. El ne declară neprihăniți. You got to be real careful, very careful in the Gospels to know who he's talking to, Trebuie să fii foarte atent în Evanghelie, să știi cui vorbește, who's listening to this conversation, cine usually ascultă the la disciples, conversație, de obicei ucenicii, and when was it written and why was it written? și când a fost scrisă și de ce a fost scris. Because in the church of Matthew's day were religious people who were unbelieving. A fost scris pentru că în ziua Just lui like the Matei Pharisees. erau oameni necredincioși în biserică care Right? erau religioși, exact ca Now, farisei. if you're sitting here and you know that you are religious but not believing, then yes, Jesus is talking to you. Dacă stai aici și știi că ești religios, dar că nu ești credincios, da, Iisus îți vorbește ție. But this is a time where you are listening in on a conversation that Jesus is having with someone else. Dar este un moment când tragi cu urechea la o conversație pe Okay. care Iisus o are cu altcineva. Am I making sense? Are sens ce spun? Okay, I hear a lot of preaching from the Gospels that I go, but he's not talking to us. Pentru că de multe ori aud predicări din Evanghelii și rămân așa, dar Iisus nu vorbește despre Matthew noi. is writing it to us, Matei ne scrie lucrurile astea nouă, but the condemnation here is not to us who are good trees. dar condamnarea de aici nu este față de noi care suntem Okay. pomi buni. Understand? All right. Înțelegeți? It's going to be important because in Luke, he's talking to the disciples. E important lucrul ăsta pentru că în And Luca he says something vorbește very ucenicilor different. și acolo vor spune Okay. ceva total diferit. So what should we hear? Deci ce ar trebui să auzim? We are either a good tree or a bad tree. We are either a believer or not. Suntem fie un pom bun, fie un pom rău. Suntem credincioși sau necredincioși. Our lives will bear good fruit or bad fruit based on the type of person we are. Și viața noastră va aduce roade bune sau rele în funcție de ce fel de om Listen to me. suntem. The way you talk is very important because it reveals what kind of person you really are. Ascultați-mă, modul în care vorbiți este foarte important pentru că dă la iveală ce fel de om sunteți. And the way we talk will come out of what we love and treasure and value in our hearts. Și modul în care noi vorbim va ieși din lucrurile pe care noi le prețuim, pe care le strângem în inimile noastre. And it is wrong to pretend to be a good person and speak good words while we know in our heart we are not. Și e greșit să pretinzi că spui că ești o persoană bună când știi că în inima ta nu ești. In other words, a hypocrite is someone who tries to deceive others into thinking they are a good person. În alte cuvinte, un ipocrit este cineva care încearcă să-i păcălească pe alții să creadă că e o persoană bună. In fact, in another text, Jesus says you're nothing but tombs that have been washed over with white paint. De fapt, în altă parte, Iisus spune, nu sunteți nimic altceva decât morminte But care au fost văruite. inside, you're full of dead, rotting flesh. Dar în interior sunteți plini de trupuri moarte și putrezite. All right. Then in Luke chapter 6. Apoi în Luca, capitolul 6, Luke chapter 6, verses 43 to 45. versetele 43 la 46. Now we get a different situation. Acum avem parte de o situație diferită. We get the same kind of discussion,
avem același tip de discuție, but he's talking to someone different. dar vorbește cu altcineva. All right, Luke 6:43-45. Luca 6, 43 la 45. Nu este niciun pom bun care să facă roade stricate și niciun pom stricat care să facă roade bune. Căci fiecare pom se recunoaște după propriile lui roade. Din mărăcini oamenii nu culeg smochine și din ciulin ei nu culeg struguri. Omul bun scoate ce este bun din misteria bună a inimii lui, dar cel rău scoate ce este rău din inima lui cea rea. Căci din belșugul inimii vorbește gura. Okay? Now, particularly this one, there's a much larger context that we don't have time to deal with. E un context mult mai larg pe care nu putem trata în acest moment. But here in the context, Jesus is speaking to his disciples, to believers, to followers. Dar în contextul de aici, Iisus vorbește cu ucenicii săi, cu cei care îl urmează. And he says there are two trees and two fruits. Și el spune că sunt două tipuri de copac și două tipuri de fructe. A good tree which cannot bear bad fruit, Este un pom bun care nu poate să aducă roade and a rele bad tree which does not bear good fruit. și un pom bun care nu poate să aducă roade, un pom rău care nu aduce roade You can bune. only gather fruit from the appropriate tree. Pentru că poți să strângi roadele din pomul corespunzător. You don't go to a thorn bush and expect to get figs. Nu poți să te duci la un tufiș să te aștepți să găsești acolo It'd be smochine. easier for us to say you don't go to an apple tree and expect to get oranges. Sau mai ușor pentru noi ar fi să spui că nu te duci la un măr să iei portocale. And you don't go to a fig tree and expect to find thorns. Și nu te duci la un smochin așteptându-te să găsești spini. Now, it's possible that Jesus is standing in a cultivated garden talking about this, but probably not. Acum e posibil ca Iisus să se fie găsit într-o livadă în momentul ăsta, dar cel mai probabil nu. This is probably an allusion to Ezekiel 17 Cel mai probabil este o aluzie la Ezechiel 17 and to Psalm 1. și la Psalmul 1. Okay? We won't work through that, but I think that's what Jesus is tying in here. Nu vom parcurge aceste texte, dar cred că la asta se referă Iisus. Similarly to there being two trees and two fruits, there are two treasures and words. Și la fel cum sunt doi copaci, două tipuri de fruct, sunt două tipuri de comoară. So, the good person bears good fruit out of the good treasure he has in his heart. O persoană bună aduce roade bune din comoara bună din inima lui. So, believers will, as they treasure and what is right, will speak what is right. Credincioșii, pe măsură ce adună această comoară de lucruri bune, vor vorbi ceea ce este bun. But an evil person bears evil fruit because of the evil treasure in his heart, what he values. Dar o persoană rea va aduce roade rele din comoara rea din inima lui. Out of the abundance, out of the overflow of our heart, our mouth speaks. Din abundența, din ceea ce dă peste în inima noastră, este ceea ce spunem. For a believer, the way we talk ultimately reveals what we treasure. Pentru un credincios, modul în care noi vorbim arată de fapt ceea ce noi prețuim. The way we think will eventually bubble up in the way we talk. Modul în care noi gândim, în cel din urmă se va țâșni la suprafață în modul în care vorbim. By the way, I'll say this again later, but our silences are also a way of talking. Apropo, o să mai spun lucrul ăsta mai departe, mai târziu, dar chiar și atunci când tăcem e un mod de a vorbi. For example, the refusal to answer when we are clearly wrong is in and of itself revealing our heart, isn't it? De exemplu, refuzul de a răspunde atunci când în mod clar am greșit este în sine un lucru rău. The refusal to speak words of forgiveness to a person who has confessed their fault to us, that silence is a way of communicating. Și refuzul de a spune ceva, de a ierta pe cel care vine și își cere iertare de la tine, refuzul acesta este în sine un mod de a comunica. So what do the disciples hear? What do the disciples hear? Ce fac aici ucenicii? Okay, now remember, this time he's talking directly to them, right?
De data asta, aduceți-vă aminte că vorbește direct cu So ei. he hears that they will be saying what's coming out of their heart. Și aud că ei vor spune ceea ce vine din inima lor. And what you say comes out of what you treasure, what you think is important. Și ceea ce spui vine din ceea ce tu prețuiești, ce crezi că e important. In both Matthew and Luke, Jesus often talks about our treasures, our values. Și atât în Matei cât și în Luca, Iisus vorbește adesea despre comorile noastre, What you think is important. despre ceea ce tu crezi că este important. What I say comes from the treasure of my heart. Ceea ce eu spun provine din comoara din inima mea. What I say exposes the treasure of my heart. Și ceea ce eu spun dă la iveală comoara din inima mea. And ultimately, what I say exposes the kind of person I am. Și în cea din urmă, ceea ce eu spun dă la iveală ce fel de persoană sunt. Now, I want you to notice and want to think carefully about how these texts are alike and different. Acum vreau să ne uităm cu atenție în modul în care aceste texte sunt asemănătoare și diferite. First, how is it that they are alike? În primul rând, cum se aseamănă? Both passages teach that a tree is known by its fruit. Ambele pasaje ne învață că un pom va fi cunoscut după roadele lui. In both passages, that illustrates a person is known by their fruit. Și în ambele pasaje ni se ilustrează că o persoană este cunoscută prin roadele lui. Both passages teach that what we say comes from our treasures and values in our hearts. Ambele pasaje ne spun că ceea ce vom spune va proveni din comoara din inima noastră. Both passages teach that our words express what we love and value. Ambele pasaje spun că cuvintele noastre exprimă dragostea și ceea ce noi prețuim. And both passages address the problem of hypocrisy. Și ambele pasaje tratează problema aceasta a ipocriziei. We'll talk about that in just a moment. Vom vorbi despre asta într-un moment. But how are the passages different? Dar cum sunt aceste două pasaje diferite? Again, they're speaking to two different groups of people. Jesus is. Din nou, Iisus vorbește cu două grupuri diferite de oameni. Matthew is addressing unbelievers. Matei se adresează necredincioșilor Luke is addressing his disciples. și în Luca el se adresează ucenicilor săi. They are speaking on two different issues or situations. Și vorbesc despre două situații diferite. The Matthew passage is addressing the Pharisees who were trying to trap Jesus and find a way to destroy him. Pasajul din Matei se adresează fariseilor care încercau să pună o capcană lui Isus ca să-l distrugă. They were speaking directly against the Holy Spirit in setting themselves against Christ. Și ei vorbeau în mod direct împotriva Duhului Sfânt prin faptul că se puneau în opoziție față de Hristos. The Luke passage is a teaching to disciples in the context of loving your enemies, judging others, and obeying the words of Christ. Pasajul din Luca este adresat ucenicilor în contextul iubirii dușmanului, judecându-i pe alții And obeying the words. și ascultarea cuvintelor lui Dumnezeu. They are different in that they are speaking of two different kinds of hypocrisy. Sunt diferite în faptul că se adresează la două feluri diferite de ipocrizie. The Pharisees were exposed as having evil thoughts and intents, Fariseii au fost expuși, au fost dați la iveală că aveau gânduri și intenții rele, while pretending to be good and holy. în timp ce pretindeau că sunt buni, că sunt sfinți. Believers, the disciples, are warned about a kind of hypocrisy Ucenicii sunt avertizați despre un tip de ipocrizie that will judge a brother's sin while ignoring sin in our own life. care ignoră păcatul, Okay. o ipocrizie care judecă păcatul unui frate în timp ce ignoră păcatul din viața lui. So the unbeliever is judged or is condemned because he's pretending to be good while he isn't. Deci un necredincios este condamnat pentru că el
pretinde că este bun în timp ce nu este. One kind of hypocrisy. Asta e un tip de ipocrizie. But the disciples are warned about a different kind of hypocrisy. Dar ucenicii sunt avertizați cu privire la alt tip de ipocrizie. That's where I can very clearly see your sins, but not see my own. Și acela în care văd foarte clar păcatele tale, dar Okay. nu le văd pe ale mele. All of this in the context that our mouth speaks out of the overflow of our heart. Și toate astea în contextul în care gura noastră vorbește din prisosul inimii. So as believers, we must be very careful with the words in our heart about others. Așa că noi, ca și credincioși, trebuie să fim foarte atenți cu privire la cuvintele din inima noastră despre alții. And we must be very careful to know ourselves as we should. Și trebuie să fim foarte atenți să ne cunoaștem pe noi înșine așa cum ar trebui. Okay, let's wrap this up. Haideți să încheiem. What comes out of our mouth expresses the type of person we are. Ceea ce iese din gura noastră exprimă ce fel de persoană suntem. Now listen, brothers and sisters, don't just hear those words, understand them. Frați și surori, nu doar ascultați cuvintele astea, înțelegeți-le. The way you talk to your spouse, the way you talk to your friends, the way you talk to other believers, Modul în care vorbești cu soțul sau soția, cu alți credincioși sau cu prietenii, expresses who you really are exprimă de fapt ceea ce ești and exposes who you really are. și dă la iveală cine ești cu adevărat. Okay? Secondly, what we say exposes our hearts and where our treasure is. În al doilea rând, ceea ce noi spunem ne dă la iveală inimile noastre și comoara pe care o avem. So often our biggest treasure is us. De cele mai multe ori, cea mai mare comoară a noastră suntem noi. We love ourselves instead of loving others. Ne iubim pe noi înșine în loc să iubim pe alții. We will either bear good fruit or bad fruit depending on our heart treasures. Și noi vom aduce roade bune sau roade rele în funcție de comoara din inima noastră. And unbelievers, for all of us, words are important. Pentru fiecare dintre noi, cuvintele sunt importante. But unbelievers will be held accountable for every word they say. Dar necredincioșii vor fi trași la răspundere pentru orice cuvânt pe care îl spun.